Te mâncați aș live, ia uite. Paceaurul scoate pește și pisica, ia uite, îi halește. Hai, Paceaurule! Fă-mă mândru, Paceaurule! Fă-mă mândru, Paceaurule! Pe sistem prățioare, să știe! Hai, Paceaurule, ne faci mândru de o captură live? Ha? Deci, priviți și vă minunați ce scoate Paceaurul de aici. Paceaurule, vreau să ne faci mândri de această captură impresionantă, numai tu și la pescuit pe National Geographic. Deadly Sketch, o captură mortală cu Isărescu Paceaurul Iuda, alias